Hei, salut toată lumea, eu sunt Bostănel și astăzi ne vom juca Skyward. Suntem aici cu Alex, e Rafael de pe Wish. Poți să dai Bine ați drum? venit pe ăsta. Ok, a treia încercare de făcut videoclip. Prima oară s-a întâmplat ceva, a doua oară la fel, a treia oară cu ghinion. Sperăm că a patra oară va fi cu noroc. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați dacă vă place ceea ce fac. Și pe viitor, dacă mai vreți să facem episoade de ce n-am picat cu tine în echipă, nu știu. Școala. Dacă mai vreți pe viitor să fac video cu Alex, strângem 10 like-uri la acest video. Înseamnă că îl iubiți. Dacă vreți 10 like-uri să facem. Știu că s-a auzit aiurea în episodul cu Bedwars, dar n-a fost primul, a fost de încălzire, cum să zic, pentru intrarea în pâine. Void, la fel și al doilea. Alex, tu cum te descurci? Mult de mult. Am căzut, se mai întâmplă. Mai ești în viață? Poți să bagi meci. A fost primul de încălzire. O, mamă, ce hartă. Gata, o știu. Aia cu redstone, cu mult. Sperăm că picăm în aceeași echipă acum. Da. Bine. De ce am picat singur? Ești cu mine? Sper că ești tu ăsta. Eu sunt cu tipulețul. Bă, iarăși am picat cu Pastiu. Sau cu care știu că picasem, bă. Nu știu, cred că după aia ieșim în lobby și intrăm înapoi, că nu prea cred că merge ceea ce vreau să fac. I-am furat olul ăsta, dacă nu e al meu, tot degeaba. Bine, hai că e mai bine, hai, bagă-mi aici. Hai, bagă, ca să fie, că poate acum picăm amândoi în echipă și de aceea. Că nu e amuzant, de exemplu, să fii cu un prieten și să te joci și nu știu ce. El e mai mut, de fel, nu știe el cu astea să vorbească. Te place skin-ul ăsta? Eu am skin de Obito, wow, de-abia acum mi-am dat seama. Hai să sperăm că sunt cu tine. Bine, mă, sunt cu tine, hai. Îi dăm la copii easy. Ia-l pe ăsta. Opa, n-am nicio armă, nu-i bine? Eu sunt full diamante, encantat, am 2 ender pearl-uri, Eu sunt îți full. dau shift și merge mid. Ia. Așa, dar eu n-am de bătut, adică tot ce am... O să vezi tu pe video ce am. Pot doar să fug. Dar nu cred că unde. Ăsta avea kill la ora la fel. O, da, am Îmi dădea căzut. de la 10 blocuri. Bagă meci că am murit pentru tine, să zicem. Bă, nu știu de ce e cu ghinionul ăsta așa pe voi, să pierdem în halul ăsta. Prima încercare a fost faină, rău, da, s-a întâmplat să nu prea îmi filmeze.
Aia zic. Ia eu chestul ăsta de aici, de sus. Am eu o pereche de pantaloni de diamond dacă vrei. Un golden apple. Hai că aveai și tu acum, ți l-am dat că așa prieten bun cu tine. Mamă câte. De păr. Si. Poate dăm la oameni premii cu lava pe care o avem. Unul Vin și tu să mă ajuți. l-am omorât pe unul. Păi nu pot, mă bat cu doi deodată, am murit. Și mă luptam cu doi Ai murit? la chesturi. Hai, bagă. Deci nu știu, bă, suntem ghinioniști azi, la fel ca pe Bed Wars. Dacă ați văzut videoclipul, ați văzut că ne-au bătut două fete. Că Mario a încercat, știți voi, să se combine. Hai, bagă meci. Nu pot, că încă sunt în viață. A, da? Ok, n-am știut. Hai, ne uităm la Acum nu mai coechipierul. sunt. Ah, vreau să zic, hai să ne uităm la coechipierul meu cum joacă. Să sperăm că meciul acesta vom câștiga, nu știu, simt că pe harta asta vom câștiga, că așa am câștigat și prima oară, pe harta aceasta cred. Am picat cu tine, da. Iau și-o de aici, de jos. Mamă, de ce pică doar pantaloni? Ia pantaloni. Stai, doar două... A, uite, ce. Ia pantaloni și un topor. Am deja. Ai blocuri? Tenismanul. Să nu dacă trag în mine. Da. Da, da, un tine. Fac ei șuste. Ah. Era să-l trag pe ăla. Bă, vezi că au de la nebun. Ma. Noi ce facem acum? Stăm aici, nu? Mai stăm un minut, că și dau ăștia refill. Hai, dă-i, construiește. Vezi că... Sau... Hai. Dă-i acolo, dă-i, că nu mai că s-a dus. Bună, da. Hai. Dacă e vreun chest, îmi lași mie. Uite, De ce nu merge, W? Hai că vin să te ajut. Mamă, nu pe de ăla. Am murit de. Vezi, nu știu ce se întâmplă cu mine. Eram și mai ok. Am ieșit pe locul 3. Hai, mai bagă. Hai, că ăsta cred că e ultimul meci și de asta sper să fie cu noroc. Să sperăm că vom câștiga acest meci. Deci nu știu, simt eu că o să câștigăm. Nu cred că picăm în aceeași echipă. Sau... Da, am picat. Iau eu chestul ăsta primul de aici. Scurei pe ăla din stânga. Mamă, au picat de-astea slab. Vezi că ți-am lăsat, opa. Se fură. Ăla... De ce zboară? Are lag. Bine, avea. n-am absolut nimic, am doar un arc. Vino și ia, că am mai lăsat de pe chest. Și uite, blocuri, dacă vrei. Vezi că vine aici, vezi că vine. Mamă. Aia e.
băieți, atât a fost cu videoul ăsta de azi, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, eu am fost Bostanel, el a fost Rafael de pe Wish și ne revedem data viitoare la un nou videoclip. Pa, pa!